Am o ramură din care au dat mai mulți spinteni și care are prelungire o altă ramură anuală. Vedeți, aici a fost tăiat într-un cep lung. Și are o ramură anuală pe care sunt mai mulți muguri vegetativi. Ea a fost aici un pic accidentată, așa că voi fi nevoit să o tai într-un cep lung. Deci aici avem un cep lung și aici, priviți, am scurtat într-un cep scurt. Vă salut, prieteni, bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint o intervenție care o facem în general la soiul sâmburoaselor. Vorbim aici de caiz, de piersic, de cireș, vișin, prun, mă rog, ce mai știți dumneavoastră. O intervenție care o facem din mai multe motive și chiar și eu fac această filmare ca să vin cu completare la multe clipuri pe care le-au pus colegii mei și, mă rog, unii au spus, unii au spus mai puțin. Vreau să punem felul următor. Tăierea pomilor fructifere este atât de simplă și foarte utilă, să spun. Și o puteți face și dumneavoastră dacă aveți o foarfecă, un fierăstrău, dar primul lucru care să-l cumpărați când vreți să faceți acest lucru, să cumpărați o carte, din care puteți învăța anumite lucruri. Acum avem acces la informație și puteți să vedeți o grămadă de clipuri, postări, eu știu, tutoriale, podcasturi și alte nebunii. Problema se pune în momentul când ai ajuns lângă el. Mai repede înveți din carte decât din ce vezi. Când ai ajuns lângă el, zice, dom'le, tăiere încep, că auzim tot mai des această noțiune, tăiere încep, că am tăiat încep scurt, am tăiat încep olandez, bulgăresc. Dom'le, cepul este cepul scurt. De la bază, 5 cm maxim, ai scurtat ramura, se numește cep scurt. De la bază, 15-20 de cm, poate chiar mai mult, o lungime de foarfecă, este cepul lung. Până aici toate bune și frumoase. Bine, mai sunt oameni care arată când tai un lacom, încep, un lacom care a crescut vertical pe interiorul unui pomișor amintit de mine puțin mai devreme și a spus, zice, domnule, la cep. Da, într-adevăr e cep, tăiere încep. Dar lacomii care sunt pe interior și care cresc vertical, la aceste soiuri de pom, se tai la inel. Ca să elimin unul dintre motivele pe care noi îl tăiem încep, sunt tăieri în verde. Și atunci, eliminând la inel, sunt mai puține intervenții, mai puține tăieri de foarfecă și pomul fiind în vegetație se reface foarte repede, așa că lacomii în general indicate să-i tăiați în verde. Dar mă rog, astea sunt alte probleme, mai contrazice câte unul sau două, cum ai tăiat tu la ăla, ce ai tăiat la inel. Aici este problema. Vreau să pupă mereu ce e în carte cu ce e pe teren. Mai sunt și mici chestii care le știu decât oamenii care lucrează în domeniu și vă dați seama, văzând în 15-20 de ani, 30 de ani că au dat rezultate, vă dați seama că le au de bun. În sfârșit. Deci, v-am explicat dimensiunile la cep lung, cep scurt. O să vă arăt imediat și cum se face. Problema este din ce cauză facem aceste tăieri. Pentru că, efectiv, noi facem tăieri la pomii fructifere anual. Oferim aceste toaletări, curățări, tunde sau, mă rog, cum doriți dumneavoastră să-i spuneți, de mai multe motive, pe care mulți dintre dumneavoastră le știți, mulți mai puțin. Problema se pune în felul următor. Totdeauna omul vrea să aibă în gospodărie, vorbesc în gospodărie, în curte, un pom care să arate bine, toaletat. Adică să aibă o formă, nu știu dacă vă place pomișorul ăsta. Eu vă arăt în gospodăria mea pentru că în livadă mă duc să muncesc. Și o să vă arăt și din livadă cât de curând, că o să încep tăierile. Deci trebuie să arate bine. În al doilea rând, trebuie să eliminăm anumite părți care sunt crescute greșit. Adică ramuri care sunt intersectate, ramuri care cresc suprapuse, eu știu, rame care prezintă urme de boală. Sunt multe aspecte. După aceea, trebuie să coordonăm și să limităm rodul într-un pom. La fel, și acolo sunt o grămadă de intervenții pe care dumneavoastră la aceste soiuri care v-am spus mai devreme trebuie să le facem încep. Pentru că mulți nu înțeleg un singur lucru. Pentru că mulți v-au explicat sau ați văzut că tăierea încep se face din singur motiv. Dom'le, tăiem încep și este adevărat. Pentru că acești pomi fiind puțin mai sensibili, în cazul unui atac al moniliozei, mai repede renunțăm la o ramură de subschelet, la o ramură puțin mai importantă decât dacă o șarpantă, o subșarpantă este atacată și distrusă.
Este logic și normal, mai repede renunțăm la o ramură atât decât la o ramură atât. Perfect. Dar tăierile încep să fac și din alte motive. În primul rând, dacă vrei să ai creșteri noi, tai încep. Vrei să nu mai ai creșteri, tai la inel. Clar. Creșterile anuare care pot înlocui anumite zone din coroană care vi se par dumneavoastră că nu sunt, mă rog, echilibrate cu restul coroanei, creșteri care sunt benefice datorită ramurilor ce vor rodi pe viitor, mai ales la aceste soiuri, ramurile anuale rodesc, sau sunt ramurile care vor înlocui ramurile care au rodit, eu știu, 3-4 ani, le înlocuiesc aceste ramuri care vor crește de unde am tăiat noi încep. Plus, se mai taie încep ca periferia pomișorului, mai ales periferia din partea superioară, să nu umbrească foarte mult zona inferioară. Vă dați seama, fiind umbră, zonele acelea vor fi afectate și fructele nu se vor dezvolta cât trebuie. Tăierea încep mai ajută și în cazul în care pregătim anumite ramuri. De exemplu, hai să dau exemplu pe aceasta. Deci aceasta o să rodească aici. Eu o să tai încep și la un moment dat toată zona nu o să mai rodească. O să rodească, dar o să rodească mai puțin. Și atunci prin tăierile încep, ramurile care sunt alăturate sau, mă rog, chiar la baza lor, vor acoperi această zonă. Deci, oameni buni, cred că m-am făcut înțeles. Acea mică intervenție pe care v-am amintit-o puțin mai devreme, tăierea încep scurt sau încep lung, benefică pentru pomișorii noștri fructiferi. Nu uitați să aplicați niște tratamente necesare după acele tăieri și nu numai pentru cicatrizare, dezinfectarea rănilor și protecția lor împotriva unor boli și al unor dăunători. În cazul în care aveți o tăiere și tăierea are un diametru mai mare, atunci puteți aplica un mastic special pe care îl găsiți prin fitofarmacii, sau în cazul în care nu aveți o fitofarmacie prin apropiere, pământ din ăla galben. Am eu un clip postat cu îngrijirea unei răni cu ceva ce avem noi prin gospodărie, adică un pământ, niște baligă, puțină ceară de albine și astupați acolo zona, pentru că bolile nu așteaptă prea mult și dacă vă intră în pom, exact cum e și la om, odată boala intrată, greu o mai scoateți. N-am decât să vă urez toate cele bune și spor la treabă. Numai bine!